Hei, salutare toată lumea și bine v-am găsit la a doua reacție de pe acest canal. Astăzi am mai postat una de la 5 Gang, 5 Gang, 5 Gang. Astăzi reacționăm la piesa lui Gami și a lui Medellin. Vedeți aici, Medellin, Gami X Medellin, pe Balance Official Video. Da, nu uitați să dați un like și un subscribe la mine și un follow pe TikTok dacă vreți. Asta o mai zic la final, deci hai, dăm start. Sună fain până acum. Start, să-mi dau scaunul. N-am înțeles nimic, cred că e ceva spaniolă. Cum estas? Ce-ai luat de la ruși? Că n-am înțeles. Am văzut și pe Sbr. Pe Balans. La Gami n-am ce să zic, doar câteva cuvinte. Nu. Nu. Bă, îmi place până acum 1 minut și 6 secunde. Este super bună muzica. Mi-am dat și un like. Blană rima și eu. Hai că deja și eu o știu pe de rost. Aia cu țuica în mână. Mădălină e rus. Oh my god! Bă, e tare, n-ai ce să zici. Și editul ăsta, bum, o pauză, 2, 3. Bă, e tare aici, dar mi se pare că vorbește și un pic prea repede și... Na, nu facem greșeli în video ăsta, dar... Un fel de reacție. Bine, cum să n-ai și de la pe Insta? Bine, mă, nimă la Gami. Are și... Nu mai știu câți abonați are pe YouTube. Cum să n-ai? Și pe Insta are mulți. Bă, cel mai fain la video ăsta îs fetele. Aoleu, ce cringe-s. Bum. Da. Asta a fost muzica, se numește așa dacă vreți să căutați pe YouTube, Gami X Medellin pe Balance Official Video. Am mai apărut și Zbor, dar nu a zis nimic, a urmat mult săracul. Da. Stați puțin. Nu uitați să dați un like, subscribe, follow pe Instagram, că și eu vreau, na, o să mă duc la mare și poate nu o să postez pe YouTube și să vedeți ce o să fac eu la mare. Postez pe Insta, pe TikTok, da, follow neapărat pe TikTok la Odai cu regele, o să vă las poze cu Insta pe acolo, ălaltul pe acolo, da. Ne vedem mâine cu un nou videoclip. Ciao!